este o etapă vieții pe care nu veți uita niciodată, o etapă în care vă formați ca persoane, acumulați cunoștințe medicale și în același timp vă creați prietenii de lungă durată. Numele meu este Alexandra, sunt proaspăt absolvent a Facultății de Medicină și astăzi vom face împreună un tur al Universității de Medicină și Farmacie Grigore Tepopa din Iași. În primul rând vreau să vă felicit pentru că ați ales această universitate, una dintre cele mai vechi universități din țară, fondată în 1879. Ne aflăm în fața clădirii principale a universității, construită în 1793. Aici se află decanatul, secretariatul facultății, precum și birourile administrative. Așa că dacă vreți să plecați în Erasmus, începeți practica de vară sau pur și simplu aveți nevoie de o adeverință, aici trebuie să veniți. Pe parcursul celor 5 ani de studiu veți acumula cunoștințe în domeniul farmaciei, de la chimia anorganică și botanică până la terapii biologice și nanotehnologie. Facultatea de Farmacie oferă studenților activități educaționale și de cercetare la un nivel înalt de performanță. Pe parcursul facultății, studenții pot participa la workshop-uri și conferințe, în cadrul cărora aceștia vor acumula cunoștințe în domeniul farmaceutic, precum și în domenii adiacente. Aula Emil Palade este gazda multor din aceste evenimente. Este un spațiu modern, special creat pentru a găzdui evenimente de anvergură în domeniul medical. Participarea la aceste evenimente vă oferă posibilitatea să căpătați experiență, să învățați cât mai multe lucruri, așa că vă recomand să participați atât activ cât și pasiv. La toxicologie veți învăța despre efectele toxice ale diferitelor substanțe precum drogurile, poluanții, substanțele medicamentoase și toxine de origine vegetală și animală. În cadrul acestor ore se îmbină noțiunile teoretice cu lucrările practice de laborator, urmând să descoperiți în parcursul celor 2 semestre o parte din tainele acestei discipline complexe. O altă materie studiată în anul 1 este botanica farmaceutică și are rolul de a familiariza studentul cu plantele medicinale. Aici vă veți dezvolta abilitățile practice, realizând preparate pe care le veți analiza la microscop. În semestrul al 2-lea, accentul este pus pe cunoașterea principalelor specii de plante medicinale, recunoașterea și identificarea acestora pe baza caracterelor morfologice și diferențierea de specii toxice. Aceste obiective sunt realizate prin analiza materialului vegetal presat din erbarul disciplinei, observarea directă a speciilor pe teren și vizite la grădina botanică Anastasie Fătu din Iași. Chimia analitică este o disciplină fundamentală în învățământul farmaceutic, ce oferă o gamă variată de metode de analiză calitativă și cantitativă ale speciilor chimice pure sau în amestec. Aceste metode sunt esențiale în domeniul analizei și controlului medicamentului, începând cu sinteza sau biosinteza substanței active, parcurgând apoi toate etapele procesului tehnologic și încheiind cu produsul farmaceutic. În cadrul disciplinei de chimie farmaceutică, veți realiza mai multe activități experimentale, precum sinteza de substanțe farmacologice active, urmate de confirmarea structurii lor prin spectroscopie infraroșii. Veți putea analiza de asemenea substanțele farmaceutice din punct de vedere calitativ, prin examen organoleptic sau reacții de identificare a grupărilor funcționale specifice structurii chimice. Analiza substanțelor farmaceutice din punct de vedere cantitativ, prin metode de titrare, este un alt lucru pe care îl veți învăța în cadrul acestei materii. În laboratorul de farmacognozie, veți înțelege procesul prin care plantele devin medicamente, acestea comparându-se cu un laborator complex ce sintetizează sute de substanțe. Veți învăța cum să identificați într-o plantă substanțele benefice pentru sănătate, cum să le extrageți și apoi să le transformați în medicamente utile în prevenirea sau tratamentul unor afecțiuni. Orele de engleză, franceză și germană se fac în cadrul Centrului de Limbi Moderne și Integrare Culturală, situat lângă Parcul Gulliver. Aceste cursuri vă vor ajuta foarte mult, atât în timpul studenției, dar și în cariera voastră ca medici. Aici aveți posibilitatea să învățați termeni medicali într-o limbă nouă, informații ce vă vor fi de folos dacă vreți să plecați în altă țară cu practica de vară sau să studiați în proiectul Erasmus. De asemenea, multe congrese pentru studenți sunt internaționale, asta înseamnă că prezentările sunt în engleză. Clădirea are mai multe săli, amfiteatre, spațiu pentru recreere și un muzeu. Am ajuns și în fața bibliotecii Universității Grigore Tepopa din Iași. În această clădire a funcționat prima școală de arte și meserii din România, iar acum este locul unde studenții vin în fiecare zi să împrumute cărți pentru acasă sau să învețe în sălile de lectură ale bibliotecii. De asemenea, aveți acces la baze de date, unde găsiți reviste internaționale, precum și tratate de specialitate. Tot aici trebuie să veniți în prima săptămână de studiu pentru a primi permisul de bibliotecă și cărțile pentru semestrul în curs. Ca să respectăm expresia minte sănătoasă în corp sănătos, vis-a-vis de bibliotecă este sala de sport. Veți avea ocazia să învățați să lucrați în echipă, veți juca volei, basket sau tenis și de asemenea veți putea participa la diferite turnee ce se organizează între cele 4 facultăți. Viața de student presupune mai mult decât cursuri și lucrări practice. Înseamnă muncă în echipă, prietenie și, de ce nu, distracție. Puteți să aveți parte de toate aceste lucruri în cadrul SSFI, Societatea Studenților Farmaciști Iași. Pe
parcursul anului universitar sunt derulate nenumărate proiecte, atât de tip voluntariat, cât și conferințe și workshop-uri.